trei ani de când a fost arestat Vladimir Filat. Și presa a difuzat la greu acel discurs al lui ultim din Parlament. Nu l-ați crezut când a zis că sunt dosare, domnul Ghimbu, cu chetoacă în procuratură și vor fi... Dar nici nu, el a spus 500 dosare. 600. Ei, asta am spus și el o cifră. A spus o cifră, da. Dar v-a avertizat că veți fi... ce verbă să folosesc? Înseamnă că el cu Plahotniuc știa mai multe, discutau niște lucruri. Ei au guvernat. Ei au fost când nu s-a luat miliardul. Ei au fost când i-au scos la guvernare. Iar ne-au chemat ei și s-a terminat asta. Îmi pare rău, sincer, îți pare rău de Vlad Filat. Avea niște abilități și politice. Era un orator bun. Multă lume a mers pe drumul lui. Alta e că a făcut niște greșeli. El n-a fost condamnat pentru miliarde, el a fost condamnat pentru corupție și... Dar vedeți că a spus ca să spună niște lucruri care să explodeze toată clasa politică și nu mai spune nimic. Deci înseamnă că îl ține și îi spune, mai bine taci și stai cu sentința asta, că altfel îți mai vie alta peste tine. Cam aici e problema.